Care sunt? Vino la tablă și desenează un dreptunghi. Și după aia îmi spui unde era. Da? Câte laturi am zis? Câte laturi avea dreptunghiul? Câte laturi are un dreptunghi? Ia, desenează-l întâi să vedem. Știi cum arată un dreptunghi? Uite, desenează-l. Uite! Nu! Nu porni! Și câte laturi are dreptunghiul? Mamă! Câte linii? 4 laturi, da? Așa. Și laturile sunt egale? Uite! Sunt egale 2 câte 2, da? Asta e egală cu asta și asta e egală cu asta. Bun. Și dreptunghiurile au pe care sunt. Ai aici un dreptunghi pe fața asta și ai aici un dreptunghi pe fața asta, da? Adelina, vino și desenează formă. Ce formă mai era? În afară de dreptunghi. Ce bine că l-am ținut! Și spune-mi cum e triunghiul, desenează. Mă, ceva și nu știu ce. Bravo. Și câte laturi are? 3 laturi are. Bravo. Acum Dan, asta. Dan, domnul Dan, o formă geometrică. Alta. Deci au zis fetele dreptunghi și triunghi. Ce formă a mai fost? Ce formă a fost? Un cerc? Dar ce e cerc? Ăla e un ou. Ce e la cerc? Bun, e cerc, da, e un cerc. Dar ce este un cerc? Am un Are telefon mai latul bun cerc? decât al tău. La Eu am școală, telefon v-a zis Xbox. vreodată definiția cercului? Am Xbox. În ce clasă ești? Îmi pot instala Assassin's Am intrat pe ea Creed. și ea la școală a învățat că cercul este o linie curbă închisă. Ce înseamnă linie curbă? Că nu e dreaptă. Am telefon E curbă, că nu e Am dreaptă telefon și e închisă. Xbox. Da? Deci ăla e cerc. Da? Așa, bravo. Iarina, ce formă ai găsit? Deci, Întreabă-i ce pe s-a zis? băieții ăștia că sunt... Băieții sunt... Deci am avut dreptunghi. Și măcar n-ai închis. Pătrat. Și pătratul ce-i cu el? Da, da. Ce e la pătrat? Așa. Câte laturi are pătratul? Și laturile cum sunt? Egale. Cu laturile egale. Bravo.